3, 2, 1. A intrat ASC-ul. A luat-o cu a doua sută. Să facă să moară când au tobele. Gata. Pic, pic! Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu o japoneză. Îl avem alături de noi pe Hamid Aykurt. Hamid Aykurt. Da. Ești de naționalitate? Din Turcia. Din Turcia. Ok. Da. În ce mașină suntem? Honda Civic 2008, 140 de cai, stock motorul. Honda Civic. 飛んだを越えろ Din ce an este? 2000? 9. 2009. Mi-au cerut o grămadă de oameni să fac vlog cu o japoneză. Pe piața asta românească drogată de modelele nemțești. Am mai condus o japoneză, un Honda Accord, și mi-a plăcut. Chiar mergea bine. 1.8, e motor mic, consumă puțin. Dar și 140 de cai nu sunt foarte mulți. Da, e puține, dar trebuie să schimb ca 20 de la Accord, ori 2.4 benzină. Ce mașină ai mai avut înainte de asta? Înainte de asta am avut un Mercedes C200. Ah, da, C200, că mi-ai zis, tu ne-am văzut Da, tot în da. parcare, nu? Când făceam un Da, live. de Cebal când am venit, da. 2.2 diesel era. Mhm. Și după aia motor să-mi iau asta, că am avut și în Turcia Honda Civic, tot din asta, dar avea 1.6. Mie îmi place că pot să o tunez orice fel cum vrei tu. Că are aspect foarte frumos. Mhm. Și ăsta l-ai pus tu aici? Da, tabletă. Tabletă? Are 10 inch. Dar s-a integrat bine în bord. Da, Uite, ai și WhatsApp pe ea și hărți. de tot. Foarte mișto. Cât a costat tuning exterior? Cu tot cu suspensie pe aer, undeva am dat 4.000 de euro. 4.000 de euro. Da, când am postat pe Instagram, cinematic cu mașina, zicea cineva, domne, parcă e făcut în Turcia. Știi, chiar e făcut în Turcia. Păi, în Turcia, mulți oameni care conduc Unde e în Honda. Turcia? În Istanbul? În Istanbul, da. Istanbul, Constantinopole. Da. Îmi place la Istanbul. E Am foarte frumos. Îmi plac foarte mult băile turcești. Da, special. Da. Mereu mă duceam în Istanbul când urma să plec în Thailanda, Da. în Maldive, în țări de-astea. Și era un frig acolo, când mă duceam în ianuarie, februarie. Mamă, și mă duceam la băile alea turcești, deci erau... Te întindeai pe peretele alea? Da, super marfă. Dar nu erau femei acolo. Asta era nasol. Da, n-are voie să intru. Nu e bine. Sausage party, not good. Hai să vorbim puțin despre ce-ți place și ce nu-ți place la mașina asta. Mie îmi place cum arată și ce nu-mi place, la mașină nu e făcut bine fețele ușii, adică ea iar foarte mult interior și sunetul de afară. De motor niciodată nu m-a lăsat la drum. Nu te-ai gândit să îmbraci volanul în piele? Sau e îmbrăcat în piele? Îmbrăcat piele, da. Părea plastic așa. Doar avem am încălzire în schimbat scaun? asta, da. Cât au costat șmecherele la care aruncă propilenen glicol sau ce aruncă? Alea e pudră. Pudră. 200-300 de Fund de euro. discotecă. 200-300 de euro. Când îl folosești? Nici nu știu dacă mai am. Trebuie să alimentezi, are un tub sub capotă. De acolo Poți să dai și se mers? alimentează. Da, poți să dai, dar... Uite, a dat un pic. A dat un pic? Să creadă ăștia că s-a stricat mașina. Uite cum se uită ăștia din Logan. Văzut? Ia mai dai un pic. Dar trebuie Cât consumă? Întrebarea să nu românului. uităm. 8,1 arată. 1,1. Ai mers mai mult prin oraș sau prin afară? Și, dar afară 7. 7,6. Depinde și dacă mă plimb cu tobe deschis, atunci consumă mai mult, 11. Deci consumă mai mult cu tobele deschise, nu? Da. Părerile oamenilor sunt foarte părțite, știi? Unilor le place, alții o să zică, nu bă, e chici, bă, nu e bine, știi? Că așa gândește omul, știi? Fiecare Exact. are câte o părere, știi? Exact. Mie mi se părea puțin cam, nu mi se părea foarte mișto la început, dar după aia când am văzut, bă, arată bine chitul, știi? Adică nu e urâțel așa, știi? E chiar ok. Și de ce vrei să vinzi mașina? De ce vreau să? Pentru că vreau să-mi iau un Type R. Type R. Da. Am înțeles. Ce avantaje ai la Type R față de asta? Are 2000 benzină,
puternică. Da, 320 de cai. Îți dai seama, 320 de cai față de 140 cât are asta? 170? Da, 140 are. Dublu. Exact. Din punctul meu de vedere, cel mai mare downside la mașina asta e motorul, că nu e foarte puternic, știi? Exact. Acum, na, 140 de cai poți să zici că sunt suficienți pentru o depășire, Da, dar depinde și cu ce ești obișnuit, știi? da, și trage bine mașina care are motor aspirat. De exemplu, când deschizi tobe, Se aude bine. E dată limitare. Stai mai ușor, că poate să fie radar. O să facem și un 0-100. Cât crezi că scoate de la 0 la 100? 8, 8? 8 secunde 0-100, nu? așa cred. Dar am avut și Mercedes, dar tot e Honda, e altceva pentru mine. Adică Și cu cât trebuie să vinzi mașina? eu am pus 12.000 de euro. 12.000 de euro. Da. Una a vrut să schimbe cu X6 Da. 2011. Adică să mi-ai dat o diferență. Da, dădeam eu diferență, dar avea kilometri mult, mi s-a părut așa, 200 ceva de mii. Mașina asta are încă 133 de mii kilometri reali. Este mai mult o mașină de show-off, așa, știi? Adică nu faci Da. performanță cu ea, doar că arată mișto. Da, arată, da. Și ăstea de pe aici ce sunt? Ce ți arată? Asta e pentru suspensie pe aer. Aici putem să suspensie de vedem aer. da, ce presiune are pernele. Mhm. Și de aici poți controla, dai jos și ridici mașina. Dar poți să mergi cu ea ridicată? Poți să mergi cum așa. Se Acum simte e- diferit mașina când mergi cu ea ridicată față de... Așa cred, pentru că când Așa că înseamnă că nu prea simți, de fapt. da, nu prea simt, dar când mergeam cu viteză, începe să danseze mașina la drum. Da? Eu nu, de exemplu, eu n-am simțit diferență să fie mașina foarte ridicată și să simt diferență decât poate la curbe, că știi? Da. Dar nu e ceva Da, evident să zic, exact. bă, e joasă, ce bine e. Pentru că trebuie să mergi la limită ca să simți diferențele astea. Exact. Adică mașina nu se ridică mai mult de 6 bar, doar ne ajută când urci la bordură. Mie mi-ar plăcea o mașină care să pot să o ridic foarte mult. Nu, Și asta să pot să nu, merg cu nu. ea, să merg pe câmp dacă vreau, știi? Doar din Aha. suspensie să o ridic. Așa e Q7-le, știi? Da, o da. faci pe Angel. Da, Q7-le. știu. Da. Avea perne de aer la început, Honda și Nu, n-avea, n-are, nu? n-are, Deci ai n-are. pus tu perne de aer. Da, eu am pus. Ai pus tu perne de aer în loc de arcuri helicoidale? Da. Și am pus și nanoceramică, am făcut la mașina. Tot. Ce înseamnă nanoceramică? E încă, cum pot să zic, e lucios arată mașina. Și protejează vopsea de piatră. Deci ai dat pe vopsea, Da. o chestie care se numește nanoceramică. Nanoceramic, da. N-am auzit de ea. De cât timp stai în România? De 2 ani, De 2 ani? da. Și în 2 ani ai învățat așa bine română? Sunt căsătorit cu o româncă Da. și ea m-a ajutat foarte mult. Mănânci la Distor Kebab? Cum să nu? Ghizel. Da, da. Și mie îmi place, dar îmi place numai așa urma de vită, de pui nu mănânc. De vită, da, și eu când mă duc de vit. De pui pot să place să mănânc mănânci? oriunde. Da, Și e- mie. Deci dacă mi-e foame și mănânc, nu simt mare lucru. Dar după aia când beau ceva dulce, mamă, parcă am orgasm culinar. S-a întâmplat așa? Pe mereu, când mănânc așa cu poftă mai mult. Creierul are niște mecanisme de recompensă. Înțelegi? Și atunci, ca să te recompenseze că i-ai dat mâncare, el îți dă endorfină, adică te face să te simți bine, ce să mai. Ușor la gropi, să vedem cum lucrează suspensia. Să uite băieții. Da. Atrage Vezi? Și, atenție. și lumea din Mercedes se uită după Honda asta. Pentru iarnă totdeauna mă gândeam să iau un SUV. E schimbat și pedalele. Da, am pus niște Da, e ornamente. bine să ai un SUV, să treci prin experiența SUV-ului, știi? Și dacă îți place, ok. Eu știu că încurajez întotdeauna oamenii să își ia ce mașină le place lor. Exact. Nu trebuie să-ți iei o mașină care să-mi placă mie Exact. sau ție. Exact. Trebuie să iei o mașină care să-ți placă ție. Exact, de Privitorule. exemplu, n-am avut problemă deloc cu ea și sunt foarte mulțumit de ea. Mă întreabă foarte mulți, Andy, ce să-mi aleg, mașina aia sau mașina aia? Și mereu le răspund tuturor, bă, alegeți o mașină care să-ți placă ție, că toate sunt fiabile. Sunt diferențe mici între fiabilitățile mașinilor. Am avut o Honda și nu m-a lăsat deloc la drum. Ce ai avut o? Honda Civic, tot din asta, 1.6 avea, care Honda! Aia Honda, da. Știi clipul ăla de pe internet în care zicea că fiecare motocicletă sună, da, stânga. Fiecare motocicletă sună după cum e numele. Hondas. You don't even know what it is. When it goes by, it'll surprise you.
Dă-i tare să vedem cum... Clar. I-ai băgat tobele, nu? Bă, se aude bine de... Dar de ce dai în limitare? Îți place ție așa? Da, Vitec, da. Uite, la viteză cutie la 3, Simt că e... 140. Știi cum simt? Simt că e foarte ușoară mașina, știi? Parcă poate să zboare oricând de pe șosea. Asta zic, Așa o simt. mașina acum e înalt. E înaltă, nu? Păi aici putem Ok. să consetăm ca să ține mai bine și la drum. Da, pentru că nu intră aer pe de sub solidice, știi? Încerc să înțeleg ce găsesc oamenii apetisant la Honda, adică de ce e mișto Honda, de ce e mai mișto Honda decât un BMW, de exemplu, știi? Asta încerc să înțeleg. Dăm tu niște răspunsuri. De exemplu, la Honda poți să tunezi cum vrei, să acceptă orice modificare. Deci e mai ușor de turat o Honda? Da, și poți să găsești de oriunde, dar nu știu, adică, Adică în Turcia. da. Da. Și e full, are treapă, scaune încălzite, nu știu, mie totdeauna mi-a plăcut de Honda, nu știu de ce, dar de când am venit aici, totdeauna am zis că o să-mi iau un Type R, dar merită. E altceva pentru mine. Îți place mai mult față de Mercedes, nu? Da. Aici poți să o pui context. Și când aud tobele, e altceva. Îți plac, nu? Exact. Ambreiajul cam tăricel așa. Nu e foarte moale. Da. Mamă, uite ce frumos e soarele. Chiar? Vezi? Am prins bine. Chiar apusul l-am prins. Deci 140 de cai, 1,8 aspirat. Benzină. Da. Din 1,8 a scos 140 de cai, e bine. Da. Hai să dăm în 0-100 să vedem cum... Ok. Zici că 8 secunde, nu? Ai Așa cronometrat-o? mă gândesc. Nu, n-am încercat deloc. Așa cred, nu știu. 3, 2, 1... A intrat ASC-ul. Poți să închizi. Suta! Am luat-o cu a doua sută, ai Da. văzut? Bine, oricum nu putem să luăm 200. Asta, 130. Parcă intră aerul pe desubt, e înalt, Da. nu? E Adică cel mai înalt, așa O face simțeam mașina. stabilă. Da. O simțeam stabilă, ai văzut cum era? Exact, da, aia Da, ziceam din cauza că aerului, e, nu? Da, e mai bine... Oh. Ok, Să și eu dăm dăm mai mai- jos de unde? De aici? Da, acolo, da. Ăsta, da? Da, alea e pentru spate. Deci pot să dau din mers mai jos. Da, poți să dai. A, ăsta e spatele, da? Da. Gata. Așa, și acum dau și din Și față, da? celălalt, poți să Aha. dai. Da. Încă, gata. Da, și e Mamă, mai dar bine. știi cum simțeam că sunt? Simțeam că parcă Așa. pluteam așa. Da, Adică e un sentiment destul de nasol că simți că n-ai controlul. exact, dar când e ridicat așa face. Hai să vedem cum se aude. Da? Îți dai să seama dai dacă era până în motor de capăt. 3 litri cum se auzea? Mult Da. mai gros. Eventual să fi fost și în V. Așa se simt 4 cilindri în linie, nu? Da, exact. Da. Dar la Honda mie îmi place Vitec. Dai un șoc în motor. Da, Motorda şok. Da, e mișto. Mașinuța e fâșneață așa, știi? Am a doua la 40 la oră. 3, 2, 1, 4500 de ture. poți să mai mergi. Vezi, e mai mare putere aici. Păi, după 4 începe Vitec. Vitec? Ce înseamnă Vitec? Nu știu cum să se explic, dar la Honda specialitatea lor oricum asta e motor de Vitec sau DOC. Și după 4, Trage mai tare. da, Lăsați-ne un comentariu și spuneți și nouă ce înseamnă tehnologia asta, Vitec. Știi ce mi-ar plăcea mai mult la mașina asta? Mai multă putere. Cât Da. are? 5 viteze, nu? 6. 6? Da, e 6 Ah, trepte. poți să-i dau și 6, nu? Da, poți să. Ia să vedem. Da. La 6 nici nu mai vorbesc, uite, e pedal la fund acum. Da. Și ce crezi că ai putea să-i faci să o tunezi să fie mai puternică? Deci undeva 200 și ceva, cred că poți să urci. Cu ce? Cu, știi, ai auzit de Pedal Commander? Pedal Commander? Da, lângă Pedal Commander poți să pui filtrul de aer și niște softare și la motor, la pistoanele, ca să faci mai mare un pic, ca să tragă benzină mai bine. Dar mi se pare că, uite puțin, eu iau dreapta
și durează puțin până să facă mașina dreapta. Știi, adică nu e rapidă schimbarea de direcție. Uite, vezi? Dreapta și după aia se duce mașina la dreapta. Și ce zic, adică direcția nu e foarte precisă. La Honda se strică repede, au zis mulți. Cutia? Da, la... Cutia de viteză sau caseta de direcție? Caseta de direcție. Caseta de direcție, ok. Da, știi care e faza? Deci am 130 la oră și mă simt de parcă aș avea 200. Da. Wow, și cum se aude toba și cum e și zgomotul din exterior e foarte... nu e bine antifonată. Exact. Și atunci îți dă senzația că, cât am, merg cu 300 la oră. Da, Că am merg cu 120. Unchiul meu are un Audi A8 2011, când mă duc cu ea 200 și ceva, nici nu simți că mergi cu 200. Exact. Dar când urc la 130... Acum depinde ce preferi, știi, dacă ești într-o dispoziție să fii sportiv, asta e mișto. Știi că aici intră o grămadă. Și de ce fac accent o grămadă? De ce? Că sunt obișnuiți cu viteza, merg cu 180-170, ce mergi toată autostradă cu 180, când ai redus la 50 se pare că stai pe loc. Exact, Și nu te aștepți să... Și atunci de-aia, întotdeauna asta e un sfat foarte, foarte bun. În momentul când ieși de pe autostradă, trebuie să încetinești foarte, foarte mult. Tocmai pentru că... Să vedem... Îmi dă senzația de sportivitate. Da. Adică merg cu ea și mi se pare că sunt într-o mașină de raliu. Știi? Bine că mulți își iau Honda pentru raliu, știi? Da, exact. Știi, nu? Asta este o mașină pe care cine și-o ia, și-o ia pentru sportivitate. Nu și-o ia pentru confort. Eu la vârsta mea parcă prefer așa mai limuzină. Exact. Și uite puțin, deci volanul, da? Trag dreapta și după aia se duce mașina la dreapta, nu se duce imediat. Da. Nu, a luat dreapta și ea se mai gândește până să nu ia dreapta direct. Poți să te întreabă dacă e sigur să faci dreapta sau nu. Consumul 8 ai zis, nu? Da. Combinat. Și în oraș cât îți ia? 10? 10. Te-ai gândit să pui GPL? Nu, niciodată. Niciodată? De ce? Am avut în Turcia. În Turcia îți dai seama că benzina e mai scump atunci când trăiam acolo. Așa? Acolo Honda mea atunci era cu GPL 1.6, trăgea, n-avea problem niciodată, dar știi că la noi, la mall, Da. nu poți să intri cu mașina GPL, la subterană nu te lasă deloc. Pe ce știu ei? Păi, Pe ce? când intri, te verifică, nu e ca România. Da. E cu oglinzile așa de jos, da? sub mașina se uită și portbagaj. Păi ce văd? Se uită în portbagaj? Da? Da. De ce? Au bubuit? Păi, au fost problemele așa cu terorism. Istanbul? În Istanbul, în Turcia acum, în orice oraș, se verifică la mall, portbagaj și sub mașină cu o oglindă. GPL-ul nu pot să facă să moare motorul mai repede, știi? Să facă să moară, să dragă, da? Nu știu cum să zic. Eu știu doar două cuvinte în turcă. Güzel și Seni Sevioru. Da, ajunge. Nu? Ajunge. Și cum se zice mulțumesc? Da, teşekkür ederim. Da, teşekkürler. Da, ai zis bine? Păi cum să? Ai zis foarte bine. Da. Asta, de exemplu, are și cartela SIM. Uite, Vodafone 4G. Da. Ești cu e-soft aici. Da. Îmi place softul că e foarte mișto confortabil. ăștia, da. Eu militez pentru o lume foarte liberală, știi? În care să facă oamenii fix ce vor. Atâta timp cât nu-i deranjează pe alții, știi? Exact, asta e important. Ce exact, doresc unii. Vede, poliția închid tobe. Vine poliția, îmi Poți ia să toată deschizi, marfa. Mie îmi place foarte mult cu telecomanda. Uite, și asta știu, există. și eu îl fac la fel la M6, îți dai seama. Da. Să vedem dacă faci asta 100.000. Important este să faci și pe gratis, știi? Nu trebuie să faci pentru bani. Dacă faci pe gratis e ok. Da, asta am văzut doar la tine, știi? Și în Turcia când am avut Honda. Da? Și mulți, adică care făcea vlog voia să facă, dar tot cere ceva, știi? Da? Adică, da. Da, în Turcia sunt la fel car vloggeri? Este, da, adică sunt câteva. Ăsta a fost car vlogul. Lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne părerea voastră. Promite că o să citim toate comentariile și tu o să citești comentariile, nu? Da, cum să nu? Te urmăresc. Da, și mie îmi place să văd feedback-ul oamenilor. De-aia de-aia citesc toate comentariile, știi? Bine, lăsați-ne un comentariu. Bye!
Bye.